Băga mea și iar întârzie. I-am zis să se grăbească. Deja se filmează. Am vrut să vă prezint un vlog alături de colega mea, care, din păcate, văd că întârzie. Aleluia, a ajuns. Mult s-a luat. Get a good feeling. Ai terminat? No, ai ajuns și tu. De ce m-ai chemat aici? Filmăm? Ups. Și totuși, unde ai fost? Deci, după multe obstacole și figuri, am început și noi un vlog. Tipic ardelenilor. Vlogul ăsta o să fie numai așa de distracție și dacă aveți câteva idei, ni le puteți sugera. Sper să iasă bine. O să iasă foarte bine. Așteptăm toți haterii cu brațele deschise. Și ne auzim data viitoare, care nu știm când va fi. V-am pupat! Pa! Here comes the ready or not. Here comes the boys from the side. Opa! Ce? Ai de puii mei, mă! Iar întârzie. Acum 5 minute am zis să fie exact aici. Oprește. Că nu dreapta. Ai pornit? Deci, nu am pornit, nu? Eu zic. Deci, după multe obstacole și figuri, stai.